Public Ecosal scoate în acest an un nou tip de containere pentru colectarea selectivă a deșeurilor. Pe această cale putem să anunțăm cetățenii că îi rugăm să respecte codul culorilor, în sensul în care albastru se referă la deșeuri de carton și hârtie, galben la deșeuri de PET și metal și verde la deșeuri de sticlă în amestec. Cele maro sunt doar pentru deșeurile organice. Am avut o solicitare în acest sens că nu am scris care containere sunt pentru deșeuri menajere. Cele maro sunt pentru deșeuri organice. Aceste containere care le vedeți amplasate în clipa de față sunt deja niște containere existente în depozitele noastre. Sunt containere standardizate de 5,5 metri cubi care au fost îmbunătățite în sensul în care li s-au confecționat un acoperiș, niște fante pentru depunerea deșeurilor și au o securizare sporită față de containerele de plastic existente până acum. Sunt mult mai solide, au costat mai mult? Nu au costat mai mult, nu au costat absolut nimic. Sunt doar containere cu o îmbunătățire minimă. Ele sunt în dotarea noastră, sunt prevăzute pe proiectul ISPA pentru colectarea deșeurilor verzi și a deșeurilor voluminoase, dar datorită faptului că acest flux l-am suplinit cu niște mijloace mobile, cu autoutilitare, atunci am dat o altă întrebuințare acestor containere. Mai pot fi ele vandalizate, așa cum știm că s-a întâmplat cu cele de plastic? Aceste containere sunt amplasate de aproximativ 30 de zile și vreau să vă spun că până în clipa de față, în fiecare zi avem deșeuri selective în ele, niciodată nu au fost vandalizate, nici măcar nu a încercat cineva să le mai vandalizeze. Unde se află amplasate în Galați? În clipa de față, aici este primul proiect, prima locație, a doua locație în centru, pentru faptul că aici am încercat să vedem cum se manifestă pe zona unui depozit stradal clandestin, deoarece în zona aceasta se depozita gunoiul cu camionul, cu căruța, cu tot ce se punea și deșeurile erau vrac depuse tot timpul. Și am încercat să vedem dacă putem să aducem la lumină și să transformăm urâtul în frumos. Aici au dat rezultate, mai avem încă un proiect cu niște containere la colțul blocului C29 în Țiglina 1 și mâine vom amplasa undeva în Mazepa. Ăsta va fi viitorul containerelor selective în Galați, deoarece nu pot fi vandalizate. Așadar să ne familiarizăm cu ele pentru că o să ne tot întâlnim cu ele. Sigur, sigur, și cu codul culorilor în primul rând, ca să nu fim tot timpul puși în postura de a spune care este pentru deșeu menajer. Să învățăm civilizația. Exact, exact, da. La nivelul Serviciului Public Ecosal avem o bază de date foarte bine pusă la punct și o colaborare foarte bună cu asociațiile de proprietari locatari, prin care fiecare locație de precolectare are particularitățile ei. De exemplu, Serviciul Public Ecosal și-a propus ca fiecare locație să fie tratată exact cu particularitățile specifice zonei respective. Aici prezentăm un grup. Țiglina suntem acum. Acum suntem în Țiglina, la C29. Aici am avut numeroase solicitări la asociațiile de proprietari să dotăm cu recipiente de colectare selectivă. Din păcate, igluurile, modelul acela de plastic, nu încăpeau în zona respectivă și atunci am ales să personalizăm pe această zonă două containere de 5,5 metri cubi, felii, le spunem noi, de așa manieră încât partea care este atractivă pentru a fi vandalizată, furată, să fie securizată în proporție de 100%, partea de carton și hârtie securizată în proporție de 50%, deoarece tipul ăsta de deșeuri nu le ia nimeni. Va mai exista și un al treilea tip de container? Vor mai exista cel puțin și al treilea și al patrulea, deoarece ne propune să personalizăm pentru fiecare locație câte un tip de container, de așa manieră încât să se încadreze și în mediul natural, să nu deranjeze ochiul și ele vor fi codificate în culori, fiecare tip de deșeu are codificarea specifică. Când se va încheia proiectul și câte containere de acest tip vor exista la sfârșit în tot Galațiul?
Noi în clipa de față avem în jur de 500 de containere existente pe stoc. V-am zis, ele sunt destinate colectării deșeurilor voluminoase sau deșeurilor verzi sau deșeurilor inerte. Dar deoarece noi am suplinit acest proces cu mijloace mobile și locatarii, proprietarii se solicită în dispecerat colectarea acestor tipuri de deșeuri, atunci am ales varianta să personalizăm aceste containere deja existente pe fiecare locație de precolectare. Anul acesta ne dorim ca toate punctele de precolectare din Galați să fie personalizate cu acest gen de containere. Containerele acestea sunt prelucrate cu forțe proprii în cadrul serviciului public Ecosal. Mâine în Mazepa, unde mai exact? Mâine în Mazepa, pe strada Ovidiu, în spate la Biserica Trei Ierarhi, există un punct de precolectare care tot timpul a iscat nemulțumiri. Încercăm să vedem cum putem personaliza și zona aceea de așa manieră încât și locuitorii din acea zonă să fie mulțumiți.